lobo sapi tata kiama. De astăzi voi înființa un nou capitol pe acest canal de YouTube în care voi răspunde la întrebările dumneavoastră, domnule începătoare. Ieri seară am primit un comentariu cu o întrebare foarte pertinentă de la doamna Mihaela, care se scuza dacă mă deranja. Nu mă deranjează cu nimic. Chiar îmi face plăcere să răspund la întrebarea dumneavoastră. Doamna Mihaela m-a întrebat dacă la anumite lucrări, cum ar fi căciulițe, perete, coșuleți, cum am lucrat eu, dacă începem rândul cu un piciuț dublu, trebuie să terminăm și apoi, bineînțeles, începem cu un piciuț dublu, urmează o mulțire. Terminăm cu un piciuț dublu sau cu o mulțire. Și invers, dacă se începe cu mulțirea, terminăm cu mulțire sau cu piciuț dublu. Răspunsul este foarte simplu. Nu văd acele prea multe piciucuri duble, voi face doar câteva pentru a vă explica. Deci, cel de lanț, fericilor, piciucuri duble, cel de-al doilea, cel de-al treilea, piciucuri duble, cel de-al patrulea, voi continua până la 12 piciori și duble. Deci am lucrat 12 piciori și duble, voi închide rândul în corespondența și de-al doilea de lanț din primul piciorul. Voi intra, voi lega în următorul piciorul și cum este mai ușor. Deci voi începe rândul cu un piciorul și duble, da? Voi continua cu o înmulțire. Vom începe cu un piciuș dublu, vom termina cu o înmulțire. Iar dacă vom începe cu o înmulțire, vom termina cu un piciuș dublu. De ce? Pentru că avem un număr pair de piciuși. Cum primul este un piciuș lucrat singur, iar cel de-al doilea este o înmulțire, în mod logic vom termina cu o înmulțire. Vom forma aceste grupe, fiecare grup format din două piciuri duble din rândul de bază. În primul ne vom ridica cu un piciuș dublu, iar în cel de-al doilea cu o mulțire. Deci dacă începem cu piciuș dublu, terminăm cu o mulțire. Dacă începem cu o mulțire, vom termina cu piciuș dublu. Aceasta este răspunsul pentru doamna Mihaela. Eu sper să vă fie de folos dumneavoastră tuturor și vă aștept pentru întrebări, domnilor care doriți, sunt dispuse să vă